curci un pic, dar nu. Eu am pocnit odată și când am pocnit, nu mai am și văzut scos. Aha. Înseamnă că o ars bocnești când ai scos. Dar a văzut pompieri de mici, da? Ia că eu cer de oră și nu vin. Ia sună-te. Au sunat cu bebești cu poartă, ține-o leagă. Bună ziua, legat de niște de lângă poliție la Bicaj, de cer de ore, sunt pompieri când vin, după ce o să rămână o mână de cealaltă, nu? La ce vreau să mai țineți pompieri și plătiți de banii noștri, ca să... Doar din cazul are pompieri, nu știu ce am de noștri. Alo, bună ziua, pompieri? Probabil, ca să vină cu strângă pe notă, o să mai rămas, asta bine, nu știu, ca să pot face cu oameni. Nu e nevoie de pompieri. Nu. Da? Da. Ce să avem? Da, ce să... Acum, acolo, trebuie să fim bancă, pentru că e avion, ca să eu nu văd. Și tot, dar de cazul mai rău, degeaba îi sunați că de cer de oră, zice doamna Upului. Am sunat și eu, știi s-a anunțat, m-a dat la pompieri, am vorbit, o zis că pe drum, când vin. Da, de ce nu știu. Da, da. Aha. A? Da. Arde, arde. Aha. Nu știu. Mai filmezi tu? Dar uite de acela copia. Nu, ăla e cabul s-o recărgat foarte. Filmează tu.
Mileni, tot. Dar și pocnește. Se filmează. Da, ce? Ce dracu a mai venit? Aha. Ăla-i borsucul? Ei! Uite. Bravo. Era Dați minutul. Îi salutam, dar eu não cum e, dar eu. Astăzi dau eu filmul, dacă te interesează. Ei, în piesă, mamelor. Asta nu e în viață. Bă, la 5 minute de mers să stai o sfert de oră să vină pompieri în crucea mamelor, la ce dracu mai plătești, nu știu. Asta pentru benzinii la stradă aici? Da. Acasă strângă cerul să nu-i nevoie de pompieri. În ce e normal 50 minute de aici. După ce o luăm. Cel puțin 50 minute. Da. După numărul telefonului. Dar nu stai de la pompieri, ține cu stângă, da? Așa e în pies, da, mare lor. Deci după aceea că stângi, s-o prămâni chiar nu
Nu e adevărat. Nici nu e adevărat. Și când am venit la vale, începe să pocnească, începe să... Începe să ajut la timpul. Da, era stâns până acum. Da, bun. Erau terminat. Îți dai seama că e cam asta. Dar ce mai voi? Nu știu, că de-abia am ajuns noi, de pește în gase. Nu știu, pot să... Când am văzut și noi de acasă, știu să cum negru, sau nu știu. Vedeai de mărțesc de acum. Dar nici noi nu știm de la știu acum. Ai instalat electric, în mod sigur, nu altceva nu. Altceva nu. Nu mai ai salvat din mine. Da, salut, nu mai, dacă... O să dai tot drumul la tine. Da, dar poți să mai... Îți dai seama ce trebuia să fac acum? Da, la una, două, care gata. Da, rezistența la acoperire, da. Terminat. Dacă nu... Nu știu. Eu zic că la pod s-o aprins, la etaj în sus. Știi? Când are, uite, jos e mai mult intact, în sus e aprins. Bagă materialul în state, băi. Băi, state, băi. Bagă materialul în piesa mamelor. Nu-i de mine, om. Nu mai iau apă, cred. Ia foc, tată. Asta nu nu mai ținem o păstoare. Îți dai seama ce călturi, uite, nu vezi ce călturi e? Acum nu, stai să vezi, că dogorea când acum 10 minute. Dar aici era dogoare. O lua de la ceva, un sport ceva. O lua de la un sport ceva. Nu, de la altceva n-ai de la ce să. Nu e decât de la sport, de la acolo. La un sport, nu băga ceva. Ori un căcat de prelungitor de ăsta de la rus, știi, cu 3 litri, nea? Uite-o, cade. Cela nu verifica cresul, cela, cătoria lui, bă. Da, toată lumea știe să facă instalația electrică până când ia foc, asta, știi? Tot în mare electrician. Instalație. Măi, da, dar controlează, da, portează, bagi ceva, dar îi controlează, se vede că ai treaba. Întind? Bă, de-abia-ți făcut să terasa, să pusase prelata, am apucat să beau și o bere. Da. Nu, pasarea asta, cum să spun eu, gata, eu m-am deschis, stai, trebuie să fie la trebuie să facem așa fel că nu se știe. Asta nu pe internet, filmul. Balcinez la ProTV. E bun, e bun. Îmi scriu că am așteptat 20 minute până a venit pompiere de la 1 kilometru distanță. Au venit cu furtunii sparte, să împiedicau un furtunii, nu știu ce le fac. Da, face o documentație. Da. Sau pe antrenă, ori pe realitatea, știi? La România TV. La România TV. Da. Vezi? Da, să știi. N-are, uite, pentru că vezi, jos e intact, nu i-a fumat nu nimica. De la etaj e mai mult. Cel mai tare e în partea asta.
România TV. La România TV. Cred că puteți să o spartă la zi. Al doilea purtă care o spartă. Doamne ferește, Doamne ferește. La România TV. Și arată dragi și acolo. Acolo se vede. Da. Vă că dau și noaptea la România TV. Da? Nu. Am văzut. E jește de la piață. Ce plac. Depinde cum o poți chema așa, hai de pe treabă. E gata. Râsul căcatului. Râsul căcatului. Râsul, 11. da. Bă, la 11 erau anunțat. Acum este. E o venit un sfert de oră, 20 minute a ajuns la piață. Tată, o veni repede. Filmează. A? Curcicui, morcic. Vreau să te uiți la etaj în colțul ăsta. Cel mai tare ar, pe acolo. Da, mai tare. Uite, dar uite jos, cu rascul, cu sac, cu sal, de pară, familia, cu bată, nu nimic. A? Ai zis? Ăsta de la piatră au ajuns în 20 minute, cam așa, știi? Dar ce le trebuie? Dacă vor să sară ceva, urcă pe ăsta. Hai, că nu se face. A? Da, se duce, toată, flori, tot, acum. Da, prin aluma, ca să ne rugăm. Nu știu, cum Atât am băut și o bere la terasa. Atâta, mari, da. Am fost vineri, am plătit cu onțul și ce punea pe data pe terasă. Da. Da, ne-ai zis că ați plătit la Soria. Vezi, colțul ăsta e cel mai tare. Da, aici, foarte tare. Da, cred că e ajunge, nu?